Bună ziua, dragii noștri! Bine v-am regăsit aici în spațiul acesta minunat, care se pare că este pe cale de dispariție. Am aflat că în curând aici va fi o balastieră, deci toată zona aceasta frumoasă care o vedeți, pe care jumate am ecologizat-o, toată această zonă frumoasă va fi excavată pentru extragerea pietrișului. Dar noi ne continuăm proiectul. Noi ne continuăm proiectul atâta cât avem putere, până ne dau afară. Dacă ne dau afară pe ușă, noi intrăm pe geam. Așa că tot ne continuăm proiectul. Da, toate aceste frumuseți pe care le vedeți, trestie, papură, acest habitat găzduiește o grămadă de păsări. E pe cale să dispară. Noi continuăm opera noastră de ecologizare. Noi am continuat să facem aici, deja am umplut containerul, e cu vârf. Deocamdată așteptăm, dar nu se știe dacă vine cineva să-l golească. Noi le punem acolo pentru că e datoria cuiva să vină să le ia. Și acum începem activitatea aici. Da. Vedeți cum arată. Aici, în locul ăsta unde au fost pescarii, toți au contribuit la ceea ce vedeți. Și începem. Și începem activitatea. Începem, ești pregătită? Pregătită în forță. Cu forță? Încă o zi minunată. Încă o zi minunată. Pentru planeta asta care ne iubește. Și soarele ne privește. O iubim și o iubim. Deci uitați-vă la acest paradis al păsărilor, al peștilor. Se pare că totul va dispărea sub acțiunea omului. Peste tot pe aici va fi escavat în căutarea banilor, pentru că pietrișul înseamnă bani. Nu știu cine dă aprobările astea. La un moment dat așa stau și mă gândesc că ne tăiem singuri craca de sub picioare, oameni buni. Deci în loc să trăim în armonie cu natura și în comuniune cu universul ăsta, nu facem decât să-l distrugem. Păcat, cine dă aprobările la așa ceva? Uitați-vă și dumneavoastră toată câmpia asta frumoasă, frumusețe nepieritoare. Se pare că va pierde sub cupa excavatorului. Mai durează până se va întâmpla asta, așa că cel puțin în vara asta vom pescui pe aici. Oamenii vor veni, se vor bucura de frumusețea naturii. O albinuță a venit să mă salute. Ce faci tu, albinuță frumoasă? Nu o să mai fie verde pe aici, nu o să mai fie floricele. Hai, zbor tu. Zbor la stupul tău cât mai poți. Albinuță frumoasă.
Deci cam așa arată zona ecologizată astăzi. Și asta de pământ. Până la soția mea acolo care mă așteaptă să cărăm sacii, punem și ducem la primul container. Pentru că cel de-al doilea este arhiplin. Ia uitați-vă, dragii noștri, cum arată. Natură sălbatică. Ei sunt prietenii noștri de care ne despărțim cu drag. Vă spunem la revedere. Vă mulțumim! Vă mulțumim că ne urmăriți. Nu uitați să vă abonați, să ne dați un like. Noi vă iubim așa cum iubim natura asta. Vă pupăm!